Salutare! O să prezint un pic pe fugă rucsacul. De-abia am ajuns, nu am nimic de făcut. Aici am ferăstrău, varna 300 mm. Poporul. Clopoțica pliabilă. O plasă pentru ciupercute diverse ce mai prind pe aici. Chibituri impermeabile. Baterii externe și cablu pentru telefon în caz că rămân fără. Legături de ciuperci. Lanternă de mână, un acumulator de rezervă încărcat. La vreo 400 metri pe fază lungă am testat-o eu. Nu are cea mai bună autonomie, dar am doi acumulatorii, undeva la câteva ore sfori, 20 de metri, 2 de 3,5 metri, de 3 mm. Să le băgăm înapoi aici. Și aveam aici. Bun, ăsta unul dintre buzunare. Cel mare am microfrenul, oricum trebuie să-l desfac. O tigaie din fontă pe care pe 3 kg jumate 4, v-am prins aici o dată, e un ochi, dar până mi-au altceva. O sticlă de apă. Ferăstrăul portabil, varna 220. E ferăstrăul de backup, sper să fac o filmare azi când tai cu amândouă ceva, o comparație. Cuțitul de rezervă, Mora All-Round 731, 148 lamă, oțel carbon. Îmi place mai mult mânerul la ăsta decât la Robust Pro, la ăsta. Prefer oricând mânerul ăsta. Nu prea îmi place cheaca cu abetai pe curea, asta e cheacă rapidă, îmi place mai mult, dar prindere rapidă, dar e ok. Deci două mura. Mă rog, până o să-mi iau fosfolnit aici, niște sare și piper. Facem ceva de mâncare. Să bag înapoi totul. Mai puțin microfrenul. Ăla o să fie nevoie de aici. Așa. Buzunarul principal. Aveam în el, dar am scos și o rolă de hârtie igienică. Bună pentru
diverse plus șters după aia o tigaia sau chestii de genul. Bun. Să închei buzunarul. Hai să dau ăsta jos aici. Are și agățătoare pe top, e foarte pe gurea, e foarte bun. Așa. În buzunarul lateral am niște chiprituri, niște creioane rașchetate frumos cu cuțitul, făcute în aști, pentru că e un lemn uscat care se aprinde imediat, după ce ai aprins focul pe ceva, se aprinde imediat. Benzină cu vată, mai multe bucăți de vată de bumbac cu benzină, cu ce aici se aprinde cam 3-4 focuri. O rolă de bandă izolatoare, pentru că tot timpul trebuie să dai peste să nu curgă benzina, să nu se evapore, să nu plus alte lucruri. E o bandă foarte bine închicasă, foarte bună. Vărisaj de gunoi de 60 de litri. O grămadă de gunoaie, pentru că unii atât știu să facă. Poate mai adun ceva. Și aici am benzină cu câlți de cânepă de instalații sanitare. E și benzină lichidă în ei destul de mult. Desfaci cutiuța. Asta e pentru un foc, practic. Nu cum e acum, acum e frumos să aprinde și fără așa ceva. Amnarul. Astăzi dau să aprind focul la amnar și doar cu vată uscată, vată de bumbac uscată, fără nimic altceva, că e frumos afară. Amnarul de 198 12,7 mm. Bun, te bag imediat și vă prezint și alt buzunar. Buzunarul din partea asta. Aici acolo, că încă nu l-am băgat în buzunar, de-abia am ajuns. Victorinos Ranger Grip 78. Un patent micuț de electronică. Foarte rezistent, vârful destul de ascuțit. Pentru diverse activități. O ruletă Stanley de 3 metri. Asta când colectezi ceva material pentru dincolo, o spatulă, o ceva, ai măsurat cât îți trebuie, poți aproxima, dar poți să tai din prima dimensiunea care îți trebuie, plus alte lucruri. Niște șoicei destul de mari, nu se știe la ce trebuie. Tacămurile de la Penguin. Burbulița și lingura. În bursa lor, bineînțeles. Foarte faine, foarte rezistente, bine făcute. Ce mai avem aici? Lentila mea macro pentru telefon, pentru a face fotografii macro cu telefonul la calitate bună. Este un Apexel 100 de mm, se poate pune, e universal, se pune pe orice telefon.
băgăm toate astea. Mai puțin briceacul, că ăla o să țin în buzunar. Asta e bursa de la trepiedul cu care filmez, Huawei AF15. Selfie stick trepied. Bun, asta a fost și buzunarul de aici. Acum nu o să fac roabă pentru că este pietrici pe aici și nu e nevoie, dar tot timpul o iau la drumurile mai bun. Aici am doar niște vate de bumbac, ce pus de aici am luat pentru benzina. O să ia de aici o bucată ca să aprind focul, după ce pregătesc întâi niște lemne uscate. Pregătesc lemne de 2 dimensiuni, plus mai groase și apoi mă pun el. Aici alte tipicuri impermeabile, un magnet, un telescop cu magnet în cap, dacă scapă ceva printre pietre, printre... Are o putere atât de mare încât ridică, nu știu dacă toporul ăsta, nu, ăsta nu, dar un cuțit, să scot, Robust Pro, un cuțit îl cam ridică. Da? Bun, pentru o cheie, pentru ceva metalic care scapă. Îl pun deoparte, de fapt. Aici mai am 2 brichete antivânt, una cu un arzător, una cu 3 arzătoare. Tot timpul vine cu gaz la mine. Nu luam 2 cutii de clipituri. Clipiturile astea impermeabile, antivânt nu le luam. Dar probabil am uitat că am băgat prima cutie. Ultimele buzunare. Mănuși de lucru aderente cu cauciuc, măști, lanternă de cap, e de la Extol până 70 de lei, ceva de genul, 250 de lumeni. Asta e cureaua de la rucsac, pentru că buzunarul ăsta din față se poate da jos, se pune ca borsetă sau ca centuță, se poate lua și fără rucsac. Ăștia sunt pe toate buzunarele. Așa am ajuns. Și mai am buzunarul mare din mijloc, de aici, în care am truse medicală și o să vă arăt ce am băgat eu. Nu e ceva standard, de băgat de mine. O sticluță mică de betadină, niște Brontosan gel, comprese de la Harman, Medicom una mare, mai micuțe, rolă de leucoplast, fașă elastică Harman PH Haft, am luat de pe o rolă mare, cred că sunt vreo 10 metri aici. Plasturi mai mici, o foarfecă mai micuță așa,
Iar aici am niște medicamente. Nu am luat chiar tot, asta doar ce aveam eu acasă. Am niște Ketonal Duo, 4 pastiluțe, Scudexa, care are tramadol și cador în ea, 3 pastiluțe, tramadol de 50 rapid, tramadol de 100 paracetamol. Mai mult pentru durere, în caz că potești ceva, mă îndoiesc, dar să fie acolo. Se le bat la loc. O să mai bag în timp când ajung la farmacie, pentru că nu am nevoie, cel puțin, deci acasă, niște pasiuțe de furazolidon pentru diaree și ceva pentru constipație. Astea sunt bune la ieșiri mai lungi, nu de o zi. Într-o zi nu se... Compresele astea sunt stilate toate. Astea sunt ES Compresor de la Harman și asta e Medicom. N-am decât una pe mare, sunt două în ea. E suficient. Dacă se întâmplă ceva, dacă mi-o plac mie să treceți la picior două compresii din astea, pentru o rană, un cuplic de sânge, nu o să fie probleme. Cureaua aia pe care v-am arătat-o se prinde de astea două și efectiv partea asta din față o pui ca borsetă sau ca gentuță. Iar lopățica asta fiabilă de infanterie românească i-am prins suportul, huta de piele pe rucsac în cuturaș, în floricei. Așa o strâng, o pas apă. Ferestrăul ăsta nu taie, ăsta e pentru ce aici, dar nu e ferestrău pur-zis. Dar așa e o pățică. Ai strâns-o și îți faci treaba cu ea. Nu o să am nevoie, că nu fac groapă azi. Sunt lângă apă, chimici, sunt pietre. Nu am nevoie de vață, pentru că n-ai ce să ia foc de aici. Nu e cea mai ușoară lopățică, are în jur de 1 kg 150 cu tot cu husă. Dar e foarte groasă, e de 1,5, e sigur pe ea. Cam asta e. Trebuie să-mi iau un set de vase pentru camping, un termos, sau măcar o tigaie și un termos și pastiliuțele alea de care mai spuneam. În rest, consider că am tot ce trebuie pentru ieșiri. Asta a fost. Acum răsare și soarele în spatele meu. Izoprenul e cu o parte impermeabilă pe care o poți să pui inclusiv pe nămol, pe orice. Asta e ieftin, 30 de lei. Mă apuc să pregătesc pentru foc lemnele. Vin cu alt video.